siropul bun, awat, și mă trebuie, și awat și bidutul, și mă trebuie. Ce scrie acolo, tati? Să mă pet. Sinupret mai trebuie? Da. Nu awat și mă pet, și a zis Coca-Cola. Alginul. Azinul. Bine. Agin cu două picături de pe zi și puful, puful. Asta scrie acolo? Da, puful. Unde scrie asta? Uite, puful, aua puful și mă trebuie, gata.